Să te uiți la tata? Unde te uiți? Ia zi. Hai mai zi. Hai mai zi. Hei, Gabriel. Hei, Gabriel. Hai mai zi. Hai mai zi. Hai mai zi, vorbărețule. Vorbărețule. Hai că spune. Iubitule mama. Iubitule mama. Care dă din piciorușă. Dar de ce te super? Bine, nu. Fii atent. Facem așa. Aba, sus. Oa, ce voinic ești. Ce voinic ești cum îți ții tu capul. Hai, pe părniță și acum hai să stăm pe urmă. Nu e bine? Bine. Hai, vino. Opa, bravo. Stai în fund și acum ridică-ți. Hai. Bravo. Iubitule mama. Ce-ai văzut tu acolo? Ce-i acolo? Somn. Hai mai vorbește cu mine. Ce mai spui tu mie? Hai mai spune ceva. Da? Ha? Anghe? Wow! Ha? Nu? Te-ai săturat? Ce vrei să facem? Ce vrei să facem? Ce vrei să facem? Vrei să strângi degetul? Ține-ți băi capul drept. Este puțin, s-a făcut moale ca o placintă când i-am băgat degetul în gură. Băi, Gabriel. Da, pe acum treci pe modul adormit. Da. Băi, Gabriel. Da, iubitule. Wow! Serios? Tu vrei să-mi spui ceva? Eu cred că tu vrei chiar să-mi spui ceva. Dar nu știu ce. Iubitule. Bine, hai. Îți dau degetul.